I speak to me Romanian. Valentin vrea să cumpăr cafea și vrea să conduci. Dar dacă Valentin în România nu vrea să conduci deloc. Mami, a venit! E bine. Asta e un loc care poate sometimes. Câteodată. Ha? Câteodată. Câteodată mergi ca aici are magazinul second hand pentru hainele, pentru tot și ieftin și calitate, are calitate, corect? Corect, Valentin, sau nu? Corect. Are bule în gură. Sparangel. Mâncare pentru 2 săptămâni.